Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. N-am mai făcut episod de acest gen pentru că nu am mai avut aplicația și sunt aici cu prietenii mei Bogdi și Denis. Și azi să ne jucăm Clash Royale. Este foarte bun joc de 4 ani și sunt expert. Am la gol și la gemuri de mă sparg. Uitați, în ultimate campion! Uitați ce cărți am, dublu, uitiți, draft chest, n-aveți voi așa ceva. Uitați, mini P.E.K.K.A la leg. Desigur, oh, ce bun ăs. Stai să vedeți, uite legendară. Nu filmez așa. Uitați ce cărți are. P.E.K.K.A mare, Lava Hound, Mirror, Sparking, Mega King, Gigant Skeleton, Electro Wizard, Mega Minion. Și uitați ce are prostul la sfârșit. Execution, Bandit, Clones. Uitați câți bani am. Mă joc de 4 ani bine. Asta e 4 sau 3, așa, cam așa, 4-3, nu mai știu nicio. Am toate legendarele. Cum? Ai zis că joci de 2 ani, nu de 4. Nu mă, de 2 sau 4, nu mai știu, 2, 3, așa, 4 ani, deci sunt foarte bun și vreau să le arăt și la ăștia cum se joacă un meci de ăsta, Lava Hound-ul. Și hai să dăm drumul la un meci. Stai să deschidem ăsta, că game-uri slab. Open. Mai deschidem unul, să nu lasă 0 secunde, 5. Hai să ne dăm drumul. Gol, bine, boss. Legendare! Ești prost, dau legendare! Du-te, dracu, bandit sau Lava Hound! Oh! Vrei de aia lungi cu mare armă? Du-te, dracu! Uai, ce să aleu! Hai să-mi bat piciorul! Lava Hound-ul! Băi, mai bine are. Legendarul! Du-te, dracu! Oh! Night Witch! Ai, de capul meu! Oh! Uai, de capul meu! Ah! Uf! Mamă, emoții mari, legendare, 2! Să începem să jucăm un meci. Hai să vedem cum se descurcă. Deci cum v-am zis, Spark 7. Pun un Mega King. Punem un Mega King. Haide, sus pe tot. Tare, bum. Sicom. Yes. Electro Wizard. Bine, mă! Spark este meci câștigat! Hai, rupe! Unde? Yes! Câștigat, meci câștigat, deci... Bă, de ce sunt într-o alianță? Bă, Denis, de ce sunt Clash of Links? Hă? Denis? E fain ca să fii într-o arenă așa mare. Legendară, iară, du-te dracului. Ce mă? Graveyard, hai că luăm pe Graveyard. Legendară. Băi, ce noroc am astăzi, mă. Mega King. Alegem pe ăsta. Legendare, du-te dracu, bă, ce bun, ce noroc am azi. Deloc sau... Deloc Lumberjack. Deloc. Ăsta. Da-te, bă, ce noroc am astăzi, mă. Hai să ne jucăm un meci așa de plicti. Punem un Sparky. Un Sparky, pum. Mega Minion. Hai, Mega Minion, nu mă dezamăgi!
Are ăla, ba, dă-ți-l Dumnezeu! Un skeleton! Tura asta ia bătaiul! Are dubli! Oh, pută-li ăștia! Are de aia care se dublează și... E prea bun, desigur. Vezi pe unul că se dublează. Ești nebun la ca. Du-te, drecului! Distruge-l! Hai mult! Tace! Oh, câștigat! Meci câștigat! Incredibil! Sunt campion pe sate, nimeni nu e așa de bun ca mine! Bine, un copil pe nume de Niștescu știe bine să joace. E cam... joacă de vreo 8-9 ani joacă și nu știu cum s-a ținut atâtea de joc. Experiență. Auzi, experiență. Și eu vreau să mă joc. Cum vedeți, am toate cărțile, că eu sunt bossul boșilor. Și acum, fără minciun, n-am hack. M-am jucat foarte mult. Poate scrieți comentarii că am hack, dar văzut de acum n-am, nu joc cu așa ceva. Și apropo, nici n-ai cum să-ți bagi hack-ul la așa ceva, numai dacă știi aplicații, dar... Na. Am văzut mulți copii m-au zis, bă, hai, bă-ți bag hack, na, să zicem. Și am zis că nu, că mie nu-mi trebuie hack-uri. Nu joc cu așa ceva. Na, și... Să zicem că, na, hai, să jucăm, mai jucăm un meci, mai jucăm. Cum nu? Eu pentru frații mei ăstea care... Bă, a apărut Farming Simulator, domnule, cum dracu să fac să instalez? Hai, mai jucăm un meci, beții! A, futus, ceapa, clonex, Sparky! Imediat îmi pun dublurii. Clone, bă, Denis! Îmi pun clone Sparky! Dar mi-l distruge fraierul ăsta, bată-l Dumnezeu. Oh, stai că am eu LinkedIn acum, stai și fac ăsta. Som, băiatul! Oh, tura asta e meci, caos frumos. Meci, caos frumos e ăsta. Ăsta e meci de meci. N-am ce să fac. Îl are pe Electro Wizard. Și eu l-am, da. Vreau să mi-l pun pe ăsta. Dar nu știu cum. Că, na. Deci... Pe mine pe camare! Stai că și eu mi-l pun pe camare. Adică nu mi-l pe camare. Jap. Na. Magazin. Așa că... Denis. Mă filmez că sunt pilot. Uitați, dar n-am cum. Să-i sugeți pula. Am luat bătaie, iau! Expertul ia bătaie! Aoleu! Ce făcuși, mă, nene, mă? Hai, mai deschidem unul de ăsta. Pe Mega Minion. Legendară! Du-te, dracu, ce noroc am azi! Graveyard-ul. Na. Du-te, dracu, bă! Legendară iară! Minerul! Îmi pune ăsta. Da, m-am jucat acum. La revedere, să nu uitați să dați butonul de like și să vă abonați la canalul meu. Muie!